Un consultant al Băncii Europene pentru Reconstrucție și Redresare a fost prezent la Călăraș pentru a analiza la fața locului proiectele primăriei municipiului Călăraș și cele ale Consiliului Județean Călăraș pe infrastructura verde-albastră. Această analiză include provocările de mediu cu care se confruntă zonele urbane și vizează să sprijine atât ADRS-ul Muntenia, cât și orașele și județele din regiune pentru identificarea acestora, concentrându-se asupra situației existente și a nevoilor, precum și prin elaborarea analizei regionale a infrastructurii verde-albastre, ce va avea drept focus principalele tipuri de investiții eligibile de infrastructură verde-albastră, potențiale a fi finanțate prin PORSUD Muntenia 2021-2027. Au fost vizitate zonele de proiecte, promenada și portul turistic, grădina zoologică și parcul de agrement care se va dezvolta lângă lacul de argint. Elaborarea analizei regionale se va finaliza la sfârșitul anului 2021. From here to the north there's open terrain, yeah. Agricultural terrain. And especially during the winter it's that area is very prone to snow piling and heavy winds and there's a geographical northern wind that is very cold and needs to be avoided. Yeah, but that area is made ready for people to build their houses on, yeah. And what is provided is water supply, electricity, road network, sewage system, all the utilities. Yeah. At the moment, the municipality organizes tenders for people that want to build there to concession the land, and yeah. Then after they concession the land and for the next 3 years they have an obligation to build their house. After they have built their house, they can buy the land at a preferential price. But we want to make sure they have the house built before they are able to buy the land, because otherwise speculation. The forest cover that we need is on this land here, that is the municipality's land. Yeah. And then after that is private agricultural land.